asta eu, că să nu mai interven cu Sania. Eu mă arunc direct. Băi! Băi, tare, băi! Hai, țin întins, băi! Gata, dai că e tinsă! Dă-i, i-ai dat un play? Da, bă, mi-am dat. În continuare sau? Nu, am oprit-o. S-a salvat ăla, da? Normal. Hai mă, care are picioarele astea. Eu știu, domne! Mă. Ia. Deci de toată să fac mea. Stai pe partea asta, Miguel. Băi, ia-l în dreapta aici, mă. Dă-i! Dă-i curba asta aici. Băi, te las să trec în porcă, fac. Bine, bă, băi! Mamă, dă aici pe pod. Dă-i pe pod aici. Bă, băi! Fă-ți cruce, bă, băi! Rubeți nasul! Băi, furia! Îți omor de copii! Gata, mă, că intră în stradă! Putu-vă în cur de nebunii de...